Recolta de grâu din această vară a fost înjumătățită de secetă, dar Ministerul Agriculturii susține că ne ajunge totuși pentru consum și vrea să-i despăgubească pe fermieri. Aceștia ar putea fi scutiți o perioadă de plata ratelor la creditele făcute. În Dobrogea, 40% din culturi au fost pârjolite. Vreau să vă arăt că umiditatea este zero. Seceta a fost atât de cruntă în primăvară și vară. Gheorghe Lămureanu, unul dintre cei mai mari fermieri din Dobrogea, a irigat în zadar culturile. Seceta a fost mai puternică. De 46 de ani n-am întâlnit an ca acesta în care să nu cadă un strop de ploaie de la semănat până în luna iulie. Recolta a fost afectată în toată țara, dar cel mai grav în Dobrogea. Media la grâu este îngrijorătoare, de numai 2,9 tone pe hectar, la jumătate față de anul trecut. Au avut de suferit și secara, orzul și rapița. Agricultura românească a produs în 2020 5,5 milioane tone de grâu. Potrivit Ministerului Agriculturii, această cantitate destul de mică urmează să fie împărțită în felul următor. 500 de mii de tone de grâu vor merge către sămânță, 500 de mii pentru furaje, iar 500 de mii la alcool. Așadar, în aceste condiții este extrem de important să nu exportăm mai mult de 2 milioane de tone, pentru că în România consumul intern este de 2 milioane de tone de grâu. Potrivit Ministerului Agriculturii, seceta nu a afectat și alte țări, așa că exporturile nu ar trebui să fie mari. Rămâne însă paguba fermierilor, care nu au cum să-și plătească ratele și riscă falimentul. Singura parte recoltată a fost de grâu și am avut undeva la 200 kg și am renunțat, adică nu e o sumă infimă, pentru că efectiv investițiile sunt extrem de mari. Vom începe să blocăm vămile, fiecare unde putem, eu la Giurgiu, alții la Olt. Suntem în imposibilitatea de a ne plăti impozitele, suntem în imposibilitatea de a plăti ratele la bănci. Au toate motivele să se plângă de secetă, pentru că anul 2020, cantitățile de precipitații mediate la nivelul Dobrogei au fost cu mult sub mediile multianuale. O soluție ar fi soiurile românești, rezistente la secetă, doar că fermierii preferă sămânța de import, pe care o pot plăti la recoltare. Vreau să vă spun că la Lovin erau două parcele. De o parte era soiul Ciprian, unde am făcut 4900, vis-a-vis, peste 5 metri de drum, s-a făcut 1800. Nu știu ce soi sau și dacă ar fi, nu vreau să-i dau numele, dar e un soi străin, clar că nu a cumpărat de la noi. Ministrul Agriculturii caută o soluție, împreună cu Ministerul Finanțelor și băncile comerciale, astfel încât fermierii să fie păsuiți cu ratele. Deocamdată se poate lăuda cu 3 ședințe. Ministerul Agriculturii, ce să vedeți, chiar și-a făcut treaba. Deci noi am avut 3 întâlniri, dacă aș fi și Ministrul Finanțelor și președintele Băncii Naționale, s-ar fi rezolvat. Ministerul Agriculturii pregătește despăgubiri de 250 de milioane de euro pentru cei 30.000 de fermieri afectați, care ar putea primi câte 200 de euro la hectar. Măsura ar putea intra în vigoare la sfârșitul lunii august, după rectificarea bugetară. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.